Da, a fost un turneu benefic pentru noi, cu două meciuri bune. Plusuri, am făcut o apărare foarte bună acolo, am dus și faza a doua. Și minusuri sunt, mai avem de lucrat mult. O echipă tânără, de viitor, zic eu, cu jucători tineri. Și eu zic că suntem complet pe toate posturile. Avem o echipă bătăioasă și muncitoare. Așteptăm să veniți în număr cât mai mare la sală, să ne susțineți, cum ați făcut-o și anul trecut, și să câștigăm câte mai multe meciuri împreună. Au fost două meciuri foarte, foarte utile pentru noi. Sunt primele în formula aproape completă. Ne lipsesc cei doi juniori de la care participă la Craiova la calificările pentru campionatul mondial. Au fost, în primul rând, ne bucurăm că am ajuns toți întregi și sănătoși. Au fost două meciuri bune și ne bucurăm că s-au încheiat cu victoria noastră, ambele. Am rulat tot lotul și băieții au arătat o poftă de joc foarte bună. Ne-a dat o doză de încredere, să zic așa, aceste două rezultate favorabile. Meciul cu Turda a fost unul foarte bun din partea noastră. Dar suntem conștienți că nu va semăna cu siguranță cu meciurile din campionat și va fi mult mai dificil. Scopul meciurilor amicale este să ne pregătim, să ne verificăm formulele de joc, să o găsim pe cea mai potrivită, ca atunci când începem la Baia Mare să știm exact cum și ce formulă de joc abordăm. Pentru că pleacă noastră